Hai să zic ce idee mi-a venit. Ia spune. Aici, în locul ăsta. Ia zi. Un salon de frizerie, de coafor. Ar fi o idee genială. Nu-i mai bine masaj? Aici nu cred că merge. Sau tot așa, da, un magazin de produse alimentare, ca să nu te mai duci până în oraș. Eu am ceva și mai bun decât voi. Ia! Eu m-am gândit la un ecoturism, da? Să vină lumea care vor. Și aici să fie ca un fel de expoziție. Sală de mese. Ca un fel de sală de mese. Uh-huh. Luăm și gătim produse din astea bio la bucătărie. Și aici nu mai le aducem să servească oamenii, stau în liniște, aranjăm, facem un decor, na, niște porumb, atârnat, un bostănel, om, nu știu ce, știi? Pentru acest proiect am nevoie de o femeie care o să mă ajute, care o să fie lângă mine, să gătească, să asigure curățenia. Roata morii se vârtește, țac, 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 țac. Inima se chinuiește, țac, țac, țac. Morărița cu fuiorul, țac, țac, țac. Și puiorul-i toarce dorul, țac, țac, țac. Dar oare după cine? Țac, țac, țac. Cristina chiar dă dovadă de gospodină. Are calm, are experiență în ceea ce face. Fetelor, sunt mândru de voi. M-ați făcut mândru. Vă mulțumesc. Fără voi nu reușeam să fac chestia. Ați văzut și voi ce înseamnă. Știi ce înseamnă când mai e un ajutor pe lângă tine, normal. Treaba a mers ca pe roate. Însă s-a văzut lipsa unei femei din viața mea. Să simt eu unei pure femeia mână. Cele din urmă, adică foarte târziu, a terminat și Lori cu aranjatul. Și ce-i drept, a meritat. Acum să te ții treabă! Impresia a fost, adică, normal că o impresie pentru prima dată când intru într-un solar, este chiar pentru prima dată când intru, am rămas foarte surprinsă atât de mari sunt. Okay. Luăm fiecare câte o cutie. Dar atât de mare, pe bune, atâta trebuie să culeg eu, să iau atâta. Crede-mă că poți. Hai, Lori. Crezi tu? Da. Gata vorbăria? Doar câte două cutii de fiecare, atâta trebuie. Dar vezi și pe tu, bune? Lori. Nu cred că o să pot. Uite, să hai fac te ajut. Hai, te încurajez eu. Mergem fiecare pe rând. Mulțumesc. Deci pe rândul meu, care e rândul meu? Că atâtea rânduri că nici nu știu pe care rând să intru. Am intrat fiecare pe câte un rând. Colega mea dormea pe ea, cu tot machiajul cu ei. Lori. Da. Implică-te mai mult. Uite, lași ardei pe urmă. Ridici de el. Nu trebuie să tragi. Ridici de el și se rupe. Am rucut-o cu plantă. Mm-hmm. Cu tocul... Sper să nu se mai întâmple. M-a ajutat chiar dacă a observat că nu mă pricep și sunt pe din afară. Eu am încercat să-mi dau toată silința, să fiu... Dar... Aolea, dar mi-a rupt deja, mă doare coloana pe mine. Da, că de acum avem de treabă. Vai, îți trebuie un pic de antrenament, crede-mă. Colegii mele i s-a părut foarte greu. Obosea de la primul ardei care îl culegea. Culegi foarte bine, îmi place de tine. Mulțumesc. Adică de mine ce, nu-ți place? Nu, nu, îmi place și de tine, numai că trebuie să mai înveți un pic. Păi, dar stai un pic, e prima dată când fac așa ceva. Mai exersăm și săptămâna asta. Mi-a fost foarte greu, pentru că nu am cules niciodată. De mâncat, îi mănânc. Îmi plac foarte mult. Ia uite cât ați umplut voi și eu abia am strâns câți ardei. Păi din cauza ta nici eu nu umplu, stau atent să văd, faci treabă bună, nu faci. Păi nu știu care-i cop și care-i... Păi cum vrei să-și aleagă băiatul ăsta? Luiza, mă convins deja. E foarte hotărât la muncă. Lori ar trebui să mai stea cu mine mai mult, să înțeleagă viața la țară, că a venit un pic de la oraș și nu cred că a văzut în altă parte ce este la mine. S-a părut ceva mai deosebit. Sunt mândru de voi, credeți-mă. Și de tine. De mine, adică. Ești acum, vrei și de tine să fii un pic așa dulce, știi, ca să nu mă rănești. Hai să mai întâmplăm cu rândul, ca să nu ne prindă căldura. Da. Da? Nu vrei să duc cutia pe aleea aceea? Poți să o duci până acolo? Vorbesc serios? Nu, Batman, poate. Doamne, ce forță ai. Și vă las, vă aștept, da? Ne aștept acolo? Da. Bine. Dar chiar aș vrea să ne lași de tot pe amândoi. Vezi că aud totuși. M-am descurcat de minune și eu cred că o să mă descurc în continuare. Când ai să mergi cu mine în piață și ai să încasezi bani, o să-ți placă, crede-mă. Poate atunci bine, o să fie altfel. Bine, când aude bani, e altceva. A, e altceva, nu? E altceva. Vezi?
aici parcă mai am un pic de putere. Cred că atunci ai să mă bagi tu un solar pe căldură, crede-mă. Ți-am spus că sunt foarte sensibilă și o să trebuiască să-mi iau și crema pentru mai mâine. Mai aveți mult, că eu am băut 3 cafele. E să-mi iau și crema până pentru acum. Mâine. Luiza a fost perfectă. Deci parcă am muncit de o viață. Cred că i-a plăcut să facă treaba asta. Se pare cald acum? Mi se pare destul de cald, sincer. Păi nu și trebuie să culegem și capia. Asta e ardei gras. Asta e ardei gras. Capia e ăla lung, așa. Ăla lung și... Dacă îți place lung, e... Ok. Nu, îmi place potrivit, exact ca alu Florin. Mai de ce Florin? Cum? N-am auzit bine. Vorbeam de ardei. Nu mai știu ce vorbesc, nu mai știu. Colega mea înțelege mai greu, dar asta e. Sincer, spun, nu mai pot. Nu e chiar așa de grea. Lasă-mă să te ajute. Se, poți? Da. Mulțumesc, e, deci chiar nu mai pot. Au, mulțumesc. Lasă că duc eu pasta goală. Stai eu cutia asta și o duc eu pasta. Pe lângă câte definiții o fi având dragostea, eu am mai găsit una. Dragostea e atunci când un bărbat sudează fără mască pentru a proteja ochii iubitei care îl privește. Ei, ce mai spuneți? Deci, Mioara, acum suntem în o activitate pe care am auzit că tu chiar o știi. Da. Și știi despre ce e vorba. Știu. E un aparat de sudură, micos, frumos, puternic. Am nevoie de o mică reparație, nu o să mă duc la nenea meșteru. Hai, te rog să mă ajuți pe mine că eu am nevoie de ceva. În 2 minute m-am pregătit, am punctat, am sudat, am reparat și am mers mai departe. Dar rugămintea mea știi care este? Mm. Să nu te uiți la... Bine, știu. Să nu focalizezi pe ăsta, da. Că e puternic. Tatăl meu se pricepea la orice, avea da? Și el un aparat, avea aparat de sudură. Da, dar era mai mare. Da, da, așa? Am înțeles, da. Și știu despre ce-i vorba. Bine, că vedeam, n-am stat niciodată când spunea să nu mă uit, că o să mă ustere da. Ochi, o să mi se roșească da, și da, copilul m-a speriat, de oricum mă uitam. Și după aia nu te-ai mai uitat. Da, da, da. Dacă te uiți prin tu cum te uiți? Eu am experiență și închid ochii până punctez ce să fac, dacă nu am cine să mă ajute. Mioara este persoana care e plină de curiozitate. Tu o faci așa pe vorbește, ca să zic. Nu, pe simți. Pentru asta mă opresc mai des, așa știi, ca să mă uit. Iar mai punctez, iar mai dau un pic. Stai cum știa să facă... Și porți făcea și... Serios? Știa da. Să facă de toate? Da, eu am înseamnă un mobilier că... făcut de el, paturi, de făcut din lemn, făcea și la întâmplărie. Un om harnic care știa să facă de toate, făcea. Nu? Știa să repare și mașini. Chiar știi, chiar dacă aș face așa o legătură între tine și el, am muncea ca un nebun, stătea toată ziua, venea de la treabă la 6. Da. Și pleca la coasă până la 9-10 noaptea și venea după... Niciodată nu-l vedeam vara. Mi-a povestit despre tatăl ei și îmi spunea că e asemănător cu mine. Chiar m-a impresionat. Și am întrebat, ce faci tot efortul ăsta? Da, și ce ți-a zis? Și m-a zis că pentru mine. Și... E un răspuns normal și logic și eu tot așa fac, pentru copii fac, și nu? M-am simțit așa pare, că... Nu se pare normal? Că era foarte bolnav și... Okay. Știi, s-a neglijat și el pe el. Da. Persoana lui a neglijat-o, chiar a neglijat-o. Dar ar fi multe discuții despre ea, chiar... That don't impress me. Acasă la Liviu, Cristina și Elena intră pe mâna soacrei la interogatoriu. Dar fetele nu se lasă mai prejos. Și află și ele ce le roade. Fetelor, vreau să pășem niște clătite. Da? Da. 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 Dulceață de bune. Cu dulceață cireașă din grădină, făcută de anul ăsta. Să vedem și noi cât de bună e. Da, da, da. Am ajutat-o pe ea, într-adevăr, și eu, și Elena, la această operațiune. O să le încerc și eu așa să le fac. Îi place și lui Viorel? Da, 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 da. De mic l-ați obișnuit cu ceva dulce? Da, da, da. Dar cui zici Viorel? Liviu! Deja gata, am plecat. Am să poți zici la nepoți, dar nepoți nu Eric și nu Magnus. Tu, Cristina, de unde sunteți? De unde ești? Nici nu v-am întrebat. Păi n-am avut sunteți timp așa. Noi, de România. Da, sunt de aici, de România.
Tot moldovean, că sunt și eu de fel. Da. Sunt nevast lui, dar am trăit mulți ani, am trăit în București. Ați fost căsătorită? Aveți da. Copii? Da. Da, am fost căsătorită, nu am divorțat încă. Da, da. Copii am. Vă dați seama, n-a fost să fie... Și ai viața. E fiecare, trebuie să... Ce avem nevoie în ziua de azi, acum, la vârsta noastră, e liniștea. Da. Mama lui Liviu ne-a mai descusut într-un fel. Tu, Elena, de unde Eu ești? Sunt din Brăila. Din Brăila. Așa, revenind după aproape 3 ani în România, că am locuit în Franța și m-am întors acasă. Așa, așa am fost și eu măritată, tot așa în curs divorțul. Liviu și el are 10 ani în trăit, parcă, da. Da, cu... Băietul. Costa soție. Oana, da. Și cum a fost? Păi s-a dus la primul an. S-a dus în Suieria. Și cum a fost Costa noră? Da, a fost bun. Eu mă înțeles cu dânsa așa. Nu v-am avut nimic așa. Și aici, nu. Trebuie să nu știu. Și-a dat ei s-o... Așa, și e gata. O, deși e să duce la mama ei. Că l-au luat copiii până în seară și s-a dus. N-am putut să oprim. Mi-a atras într-un fel atenția că el voia să continue relația, nu voia să se despartă de ea. Deci, într-adevăr, o iubea. Și vă place și la noi, la... Păi cum da. Să ne placă? Dacă nu ne plăcea, nu veneam. La orășeni, sau nu rămâneam acum. Da. Dar uite că am rămas acum aici și ne place. Da, da. Chiar așteptam să vin la țară. Da? Da. Chiar am vrut să ies din mediul de oraș să vin aici, la iarbă verde de acasă. Da. Ca să fie treaba treabă, după ce am terminat clătitele, am făcut și acea curățenie. Ah, curat. Așa e mai bine, nu? Da. Okay. Treaba mea repede. Sunteți mulțumită? Da, da, mulțumită. O mamă cu două onorări? Da. A, scrie bine. Una să facă mâncare, una să da, facă da, curat. Da. Bun. Matale e scăpat, nu mai ai treabă. Aș simți eu nu ca pe a doua a mamă a mea. Ca pe o comoară, vreau să zic că... Chiar m-am acomodat foarte bine și mă înțeleg foarte bine. Ia. La Mada, în Hunedoara, Julieta are un spin în suflet. Da, corect. Dai o mână. Mersi. Ah! Am cerut eu mâna ta. Ioi. Mă duc în cap. Da. Așa frumos. Ia mă, ne ținem de mână. Aici. La Umbrărești, după ce fetele au muncit în căldura din solar, merită o recompensă. Un suc pe o terasă din Tecuci, cel mai apropiat oraș de comună. Fetele mele, sper că vă place locația, unde v-am adus. Foarte frumos. Foarte frumos. Vai, dar ce-am văzut. Dar ce floare e asta, Lori? Păi tocmai asta vreau să spun. Ce floare? Da, este floarea miresei. Exact florile pe care îmi plac cel mai mult. Ce noroc ați avut? Pe cuvânt, dar tu cred că ai făcut ceva pe bune, deci chiar nu pot să cred. Așa... O fi soarta la mijloc, nu o fi, n-am idei. Abia aștept. Păi tocmai că e pusă la mijloc. Să fiu eu aia. Doamne, dar ce frumoase sunt. Pe cuvânt. La nunta mea astea îmi doresc. Ia ține-o la mână, buchetul cum de, asta. Buchetul de mireasă. Te prinde pe bine? Cuvântul meu, da. Eu cred că mă prinde, pentru că îmi plac foarte mult. Ție nu-ți plac? Ba da, îmi plac și mie florile. Sunt foarte frumoase. Dar nu mă așteptam să fie chiar... Exact așa pe mireții. Sufletul meu. Eu cred că e ceva aici. Da, e un semn da, aici. E un semn și cred că eu voi fi aceea. Da. Chiar au avut discuții despre un buchet de flori. Floarea miresii. Glory l-a luat în brațe, a spus că el... Ei! Simțea Luiza oare că nu e așa? Îi zâmbea mai retoric. Este e bună de bibelou? Te rog frumos să spui ceva în apărarea ta. Am vrut să zic că e niște ochi superbi. Da. Nu mi s-a mai spus asta foarte des, dar... Ea-i verzi. Cum ai spus-o, tu mi-a plăcut.
în continuare se luptă pentru mine. Deci, lucru care m-a marcat într-un fel. Sunt și eu un bărbat bine, dar nu știu cum mă văd în ochii lor. Deci eu cred că tu... Dar nu sunt masa eu persoană... asta a fost specială. Nu sunt o persoană grijulie cu voi. Ești o persoană specială, chiar. Foarte specială. Poți te pup pentru asta? Ia vezi, poți. Ești scumpă. Mulțumesc. Da, eu zic că pup și pe Lori, ca să fie în egalitate. Să nu se supere. Vrei tu asta să fac? Îmi doresc, da. Îi dai voie? Da, bineînțeles. Hai. Dar e aproape buze. Se poate să nu e bine acum. De ce? Nu e bine. Profit prea mult de ocazia asta. Profit prea mult de ocazia asta. Ți-a dat un deget și mi-ai tot.